Spațială, pe scurt NASA, a angajat o echipă formată din preoți, rabini și imami pentru a oferi explicații pe înțelesul credincioșilor. E dificil să spunem că Dumnezeu este, hai să zicem, liderul spiritual al planetei Pământ, adică Dumnezeu se extinde undeva pe tot universul. Religia este cel puțin o necesitate pentru că ea încearcă să aducă la un nivel simplificat o percepție a noastră despre lumea în care trăim. Studiul NASA a pornit de la statisticile potrivit cărora cultele religioase au miliarde de adepți. E puțin probabil să descoperim viața extraterestră, pentru că Iisus Hristos bunăoară spune în Evanghelii că casa Tatălui meu sunt multe lăcașuri. E foarte posibil să acceptăm că în atotputernicia sa Dumnezeu va fi putut crea nu doar alte forme de viață inteligentă, ci și alte universuri. În condițiile în care mai există adepți ai teoriei potrivit căreia Pământul este plat, antropologii nu exclud ca o eventuală veste despre descoperirea unei civilizații extraterestre să provoace noi teorii ale conspirației. Urmărește cele mai tari show-uri